Bărci rapide, apă caldă și limpede, stânci înalte, palmieri, pești colorați, plaje cu nisip fin. Bine ați venit pe Happy to Go, întotdeauna plecăm cu bucurie la drum. La 30 de minute distanță cu barca rapidă de Krabi sunt insulele Hong, un mic arhipelag spectaculos aflat în sudul Thailandei, în provincia Krabi. Las în descriere linkul către firma de la care am luat excursia, cu mențiunea că în Thailanda, excursiile contractate la chioșcurile de pe stradă se pot negocia. Așa că fiți pregătiți să încheiați o afacere bună! Am oprit pentru snorkeling într-un loc ales de ghizi în funcție de oră și mulțimea turiștilor. Apa e limpede și puțin adâncă și poți vedea corali, pești colorați, arici de mare, care par să te privească uimiți și nu știi cine se miră mai tare. Echipamentul de snorkeling de obicei îl pune la dispoziție gratuit firma care organizează excursia. Hong Lagoon este o lagună ascunsă, accesibilă doar cu barca, înconjurată de stânci calcaroase. Apa verde smarald este fascinantă și în funcție de flux poți nota și aici, deși sunetul motoarelor poate fi un pic deranjant. După un scurt tur, ieșim prin strâmtoarea ce servește drept poartă de acces în acest loc spectaculos și ni se promite o plajă fantastică pe una din insulele Hong. Plajele liniștite din descrierea ghidurilor se referă la apă, nici de cum la lipsa turiștilor, pentru că toată lumea aflată de acest loc minunat și, bineînțeles, se înghesuie să-l vadă. Pentru că insulele Hong fac parte din Parcul Național, se plătește o taxă de intrare de 300 de bați, care intră în prețul final al excursiei. Koh Lao Lading este prima insulă din arhipelag unde am pus piciorul pe pământ și am luat prânzul. Peisajul este o ferie tropicală, dar starea de contemplare în care ai putea cădea este rapid întreruptă de vociferările și mișcarea continuă a celor care, ca și tine, se minunează de frumusețea peisajului. Un golf micuț cu apa turcoaz delimitat de stânci înalte este exact imaginea pe care o ai când te gândești la paradisul tropical, iar acum o ai în fața ochilor. La mal, un banc de pești minuscul pare că dansează, ferindu-se de curenții provocați de mișcarea turiștilor.
Părăsim insula și mergem către Hong, considerată cea mai frumoasă insulă din sudul Thailandei. Nisipul fin și alb, apa cristalină și stâncile maestuoase o fac atât de dorită de turiști. În timpul refluxului, salvamarii interzic înnotul deasupra coralilor din golf pentru a-i proteja, așa că nu rămâne decât să aștepți răbdător fluxul ca să poți intra în apă. Pe Hong există un viewpoint 360 de grade care îți oferă o priveliște care îți taie răsuflarea, e drept și datorită celor 419 trepte. Tot aici ești direcționat și în caz de tsunami. Sunt indicatoare peste tot care te ghidează către zona înaltă cea mai apropiată și nu poți să nu te gândești că peisajul minunat care te fascinează uneori poate fi fatal. Dar vântul adie plăcut și putem să ne bucurăm de o oră sau două pe plaja minunată, plină de turiști fără griji, înainte să ne înapoiem la hotel, pentru că mâine urmează o nouă aventură. Vă mulțumesc că m-ați urmărit până aici, puteți da un like dacă v-a plăcut, abonați-vă la canal dacă nu ați făcut-o până acum și ne vedem în clipul următor.